Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe acest canal. Pentru astăzi, eu zic să vă luați, în funcție de când vă uitați la video, dacă vă uitați dimineața, o cană de cafea, iar dacă vă uitați seara, să vă luați o cană de ceai și zic, hai să ne pregătim împreună. Eu am aici cafea pentru că filmez undeva jur de ora 1 și am zis că hai să mai fac o cafea să am așa energie, să mă simt mai... Și am zis că astăzi vreau să filmez împreună cu voi un Get Ready With Me. Adică să vedeți cum mi-am făcut lucrul de astăzi. Stau așa un pic mai departe ca să nu vedeți foarte bine ce se întâmplă. Am niște produse noi pe care vreau să le testez împreună cu voi, așa cum am zis și în ultimul video. Am mai acumulat câteva, mi-am mai cumpărat, am zis că hai să văd cum e. Unele le-am testat în afara camerei pentru că le-am testat pentru TikTok sau Instagram sau așa. Dar voi, cum nu le-ați văzut, am zis că hai să vi le aduc și în atenția voastră aici. Astfel că acesta este look-ul care a ieșit. O să vedeți de la zero, în afară de partea de skincare care mi-am făcut în afara camerei. În rest, o să vedeți ce produse am folosit. O să vă spun la final chiar și părerea mea despre unul dintre ele. De fapt, despre toate. Dar nu am o părere bună despre unul dintre ele. Nu vă spun despre care, vă las să vă uitați la video. Dar trebuie să mai testez să văd dacă... nu e compatibil cu ceva ce am folosit înainte, adică cu produsele de îngrijire, sau dacă nu este compatibil cu tenul meu și cu textura lui și cu toate astea, pentru că nu sunt foarte încântată. Da, nu sunt încântată de el. Dar vă arăt, o să vedeți exact despre ce este vorba dacă vă uitați mai departe la video. Iar la final vreau să-mi spuneți dacă mai vreți să mai fac astfel de clipuri, dacă v-a plăcut, dacă vreți să mai testez și să mai vin în fața voastră și cu alte produse sau dacă vreți să vorbesc mai mult despre un anumit produs. Iar acum zic să vă luați ce aveți voi la îndemână și să vă uitați mai departe la video să vedeți cum am făcut acest look. Așa, și acum că v-am pus la curent cu ceea ce urmează să se întâmple, astăzi zic să ne apucăm de treabă. Mi-am făcut rutina de îngrijire a pielii, mi-am aplicat toate produsele, mi-am adus aici și cafeaua pe care v-am arătat și mai înainte în noua mea cană. Este o cană de la Starbucks pe care am așteptat-o cu foarte, foarte mare nerăbdare și asta pentru că la noi la Cluj de câte ori am căutat-o n-am găsit-o și l-am rugat frumos pe fratele meu să se uite la ei în București. Și mi-a adus una, așa că sunt foarte încântată de cana mea cu dovlecel. Și asta pentru că chiar îmi place dovleacul atât... Bine, pumpkin spice latte nu-mi place deloc. În cazul în care vă interesează acest lucru, dar ador dovleacul copt la cuptor, supa de dovleac și mai sunt și niște plăcinte cu dovleac care îmi plac foarte mult. Dar clipul de astăzi nu o să fie vorba despre dovleac, ci o să fie vorba despre machiaj. Mi-am dat părul în spate, mi-am dat așa și cămașa la o parte ca să nu mă încurce foarte tare și spun să ne apucăm de treabă ca să nu fie un clip foarte lung. Am niște produse noi pe care vreau să le testez. Unele le-am testat deja, adică le-am folosit cel puțin o dată sau de două ori, depinde cum s-a nemerit. Altele nu le-am folosit deloc și mă gândeam să ne jucăm așa împreună, să ne machiem împreună, să facem un get ready with me, cum zic englezii, adică hai să ne pregătim împreună de ieșit în oraș. Astăzi este duminică când filmez, este o vreme tare frumoasă la Cluj, pare a fi destul de cald afară, bate soarele, e frumos și să văd să-mi fi intrat bine produsele în piele. Zic să ne apucăm de treabă. Pentru ten am BB-ul acesta de la Herborian pe care voi l-ați văzut în clipul de luni în care vă arătam ce produse am primit în goodie bag-ul acela de la Sephora împreună cu parfumul Tom Ford pe care l-am cumpărat. Așa arată ambalajul și ei zic că este nuanța clear, adică o nuanță deschisă ar trebui să fie. Da, chiar pare destul de deschisă. Să vedem acum cum o să fie pentru mine în manță. Pun cam atât pentru că nu știu exact cum este. Din ce am înțeles, are o acoperire destul de bună, din ce zicea lumea în online. Anti-imperfecțiune, are și SPF 20, eu oricum mi-am pus SPF, Cover and Care Cream. Și zic să ne apucăm de treabă, nu mi-am adus burețel, pentru că aș vrea să îl aplic
cu mâna. Dacă mă urmăriți pe Instagram, da, poți să fiu un pic deschis pentru mine, ceea ce nu ar fi neapărat o problemă, pentru că dacă e mai deschis, se poate pe parcurs închide din alte produse. Ziceam că dacă mă urmăriți pe Instagram, am făcut zilele trecute un Get Ready With Me pe Insta Story. Zici că sunt ok așa. Și vă spuneam acolo că în ultima perioadă, nu știu de ce, am început să-mi placă mai mult să aplic fondul de ten, în special, acela care îl folosesc așa în viața de zi cu zi, să-l aplic cu degetele, pentru că, nu știu, mi se pare că merge și mai repede, mai ales atunci când sunt pe grabă și pot să-i simt textura și consistența și să văd cum este. Și am adus un burețel din ăsta de unică folosință și cam așa fac de fiecare dată. Uite, așa arată aplicat cu burețelul. Ziceam că așa fac de fiecare dată, îl aplic prima dată cu mâna, fondul de ten sau BB cream-ul în cazul de față, după care, după ce l-am întins bine, vin cu burețelul ca să tapotez și să iau excesul în zonele în care am nevoie și am exces. Cam așa arată, are o acoperire destul de bună. Aș spune acum că l-am blenduit mai bine și l-am amestecat, nu mai sunt chiar atât de albă. Și mi se pare că e ok. E foarte puțin lipicios, nu în mod exagerat. Și pentru a menține mâinile curate după ce aplic produsul, am întotdeauna niște șervețele, o cutie de asta cu șervețele și mă șterg pe mână. Dar știu că sunt foarte multe persoane care nu suportă să simtă produs sau fond de ten pe mână, însă vă dați seama că eu asta făcând și viața de zi cu zi, adică machiind. Nu am problema asta chiar deloc și uneori chiar îmi place să simt consistența ca să văd cât este de cremoasă și cum este. Da, așa arată. Dacă vă interesează, îl găsiți în Sephora din câte știu eu, posibil să-l găsiți și pe online, nu știu ce să vă spun, că nu l-am căutat, însă mi se pare că este chiar mișto. După aceea, ca și pudră pentru setat în zona ochilor, vorbim de ochi, nu am o pudră nouă, dar am să folosesc pe aceasta de la Laura Mercier, care este specială pentru zona ochilor și îmi place să o folosesc cu burețel din acesta de la, eu l-am de la Douglas, nu mai știu, cred că într-un calendar advent, nu mai știu sigur, și să îl aplic. Întotdeauna verific să nu se fi strâns produs în zona de sub ochi și vin cu o cantitate mică, nu am nevoie de o cantitate mare de produs și setez. Ia uitați cum arată partea setată, partea nesetată. Așa, pentru că eu întotdeauna mi-aplic fond de ten sau anticearcă sau ce folosesc și pe pleoape. Întotdeauna vin cu pudra cu care îmi setez zona ochilor să setez și pleoapele, pentru că este o excelentă bază pentru ceea ce urmează după aceea. Pentru zona feței am o pudră nouă pe care am cumpărat-o pentru că TikTok made me buy it. Am tot văzut-o cât este de mișto și am zis că hai să o cumpăr și eu. Este aceasta de la Maybelline Fit Me. Matte and Poreless. Eu mi-am luat cea mai deschisă nuanță pe care am găsit-o pe Notino, este de acolo pudra, și anume numărul 105 Natural Ivory. Acum depinde de zile și de zile. Sunt zile în care iau pudra și pensula de pudră amestec așa frumos și tapotez, sau sunt zile cum este cea de astăzi în care vreau să o folosesc cu burețelul ei din dotare. Mai înainte am testat-o să văd cum este și am zis că hai să vedem. Am înțeles că ar fi foarte bună pentru porii ăștia minunați pe care până la urmă cu toții avem, doar că la unele persoane sunt mai mari și mai evident și la unele persoane sunt mai micuți. Și așa arată. Stați așa să vă întorc mai aproape. Aici am setat, aici nu am setat, vedeți? Da, ia stați așa. Mm-hmm.
Acum vedeți și mai bine. Așa. Nu fac acest lucru pe toată fața, doar în zonele unde vreau eu un pic mai mare acoperire, și anume aici în zona nasului și practic în zona T, dar foarte puțin și pe pomezi și în zona nasului, pentru că aici am nevoie de o acoperire mai mare și am pori mai mari. Iar pe restul feței, după cum spuneam, vin cu pensula și cu mișcări de tăpotare setez. Nu este problema dacă aplic un pic mai mult, pentru că las să se așeze sau la final vin și foarte, foarte puțin șterg sau îndepărtez excesul. Sunt cam albă la față, dar rezolvăm problema. Vă spuneam și acum mi-am dat seama că am făcut o mare prostie și asta pentru că mai vroiam să mai testez și procesul acesta, care este un fond de ten 3-in-1 pentru față de la Viva la Diva și am uitat de el înainte să-mi setez fața. Aș fi vrut nuanța aceasta mai închisă să o folosesc pe post de pudră de, pe post de produs de conturare. Dar aia e. V-am arătat când m-am întors din concediul de la Praga, când am făcut haul-ul cu produsele cumpărate, că am primit și niște produse de la prietena mea care fusese înainte în Madrid și mi-a adus niște produse de acolo și nu am apucat încă să le testez, dar vreau să testez împreună cu voi câteva. Am aici și două pudre de la Outdoor Girl, iar una dintre ele este o nuanță închisă dark, și mi se pare că ar fi potrivită pentru o pudră de contur. Ar fi aceasta pentru că este pudră mată, este pudră practic pentru față, pentru fixat. Și mai am aceasta care este medium. Și aș vrea să încep cu aceasta, să văd cum arată, pentru că mi se pare că dark-ul este cam prea dark pentru mine. Și iau pensula cu care mi-aplic eu pudra de contur. Tapotez bine ca să introduc în firișelele de păr produsul, întotdeauna tapotez ca să iau excesul și hai să vedem. Nu e foarte diferită față de nuanța pielii mele. Vedeți că nu se vede foarte tare, foarte puțin așa se vede, dar îmi place per total. Am aici o oglindă mai mare și tot mă uit în ea pentru că aici în viewfinder nu mă văd prea bine. Îmi aplic puțin produs și pe frunte. Cu mișcări de dute vină, dar foarte lejer. Ca să nu mișcăm produsul de dedesubt. Hai să vedem și pe partea cealaltă. Aici poate să vede un pic mai bine. Hai că e drăguț, dar vreau să încerc și nuanța mai închisă. Mi se pare că aceasta este un pic cam deschisă pentru mine, dar înainte să trec la nuanța mai închisă, vreau să îmi conturez cu foarte puțin produs și nasul. Nu aplic mult. Doar așa cât să desigur că a ieșit soarele din nou. Uite, așa. Mai vin și pe aici, pe dedesubt, ce mi-a rămas, ca să mă ascundem din bărbia dublă. Am un fir de păr care îmi intră în ochi și care mă enervează, stați așa. Nu știu cum sunt firele voastre de păr de la gene. Dar ale mele, uneori, o plăcere de a se întoarce în jos și mi intre în ochi. Da. Hai să vedem. Din asta aplic puțin pentru că mi se pare foarte închis. Dar totuși aș vrea să văd exact. E că e ok. Nu e
Aplicând o cantitate mică, nu pare chiar atât de închis și nu este chiar atât de închis precum mă așteptam. Dar atenție mare, nu aplicați mult, că după aia e mai complicat. Așa. Acestea au fost pudrele de la Outdoor Girl Pressed Powder. Nu mai arăt încă o dată ambalajul în cazul în care vă interesează și așa arată. Acum, aș vrea să-mi aranjez puțin sprâncenele. Am și un creion, însă tot de la Outdoor Girl, însă este o nuanță un pic cam deschisă pentru mine și nu voi folosi creionul acesta, dar am un produs care mi-e place foarte mult și care din păcate este gata. Este un produs de aranjare a firelor de păr, un brow gel de la Aiko, pe care l-am primit într-o cutie Look Fantastic și care este demențial. Este transparent produsul, bine, acum e murdar că tot aplicându-l pe sprâncene, însă îmi place foarte mult să îmi piaptă în sprâncenele cu el. Acum e și mai ușor de lucrat pentru că le am laminate, dar efectul deja a început să treacă, că le am de 2-3 săptămâni și acum stau și ele singure, dar este un produs cu care pot să lucrez foarte, foarte ușor. Atenție mare doar să nu aplicați prea mult, pentru că vă mută fondul de ten de dedesubt. Nu știu dacă vedeți acolo, dar aici s-a strâns puțin. Însă dacă nu umblu la el și lasă să usuce, își revine la loc. Ce îmi place foarte mult la produsul acesta, ce nu pot să spun că am observat și la celelalte produse, de fapt, n-am observat efectul acesta, am observat fix partea cealaltă. Și anume că pot să-l folosesc înainte de a aplica niciun fel de produs pe sprâncene. Îl folosesc, îmi piaptă în sprâncenele, le lasă să se usuce. Și după aceea pot să vin cu un creion sau cu o carioca fără niciun fel de problemă. Sunt unele produse care, aplicate pe sprânceana goală, nu vă permite să veniți și să aplicați peste un produs de conturare. Și atunci, prima oară, trebuie să vă conturați sprâncenele și după aceea să veniți și să vi le aranjați cu produsul acesta și zici că sunt Casper. Mai bem o gură de cafea. Și să trecem mai departe. La blush. Abia m-am așteptat să-l deschid în compania voastră. Și anume această miniatură de la Benefit pe care ați văzut-o în haul-ul pe care l-am postat luni. De fapt, nu este neapărat un haul, este un fel de unboxing. Și vă spuneam că mi-am cumpărat blush-ul acesta de la Benefit pentru că mi-am dorit foarte mult să testez produsele din noua gamă. Dar tot am așteptat o ocazie, sincer, să mi le cumpăr. Unul la mână și doi la mână. Nu știam ce să aleg. Dar acum că am avut voucherul acela și am zis că hai să îl consum pe ceva, am zis că mi-am miniatura aceasta pentru că are o cantitate suficient de mare încât să o folosesc o perioadă lungă și bună. Pe lângă asta mai am mai multe produse, deci nu e ca și cum aș avea un singur blush. Și mi-a plăcut mie chestia așa micuț și mini și simpatic. Și am desfăcut și așa arată în interior. Aici scrie citatul acela al lor, Laughter is the best cosmetics. Și uitați, așa arată în interior. Haide. Așa. Deci este absolut superb. Este o culoare așa, o culoare a vinului, foarte închisă și are și niște particule. Dancing in the moonlight. Sweep the rich berry blush. Rich berry. Așa, ca să știți și voi cum stă treaba. Și îmi iau o pensulă și vreau să-l aplic. O să aplic, mamă, ce pigmentat e. Upsi. Stați că iară fac așa ca și cu blush-ul de la Real Beauty. Mă trezesc că am aplicat o tonă. Tapotez un pic în palmă, pentru că am luat mult prea mult produs. Să aveți grijă că este pigmentat. Însă îmi place că pe piele, dacă aveți grijă, să aplicați
puțin, puțin prima dată și după aceea să veniți mai mult, se aplică mult mai ușor. Este extra mega pigmentat! Trebuie să aveți grijă. Trebuie să aveți grijă. Dar pentru astfel de momente, am întotdeauna la îndemână. Vedeți aici? V-am zis eu, aveți grijă că e super mega pigmentat și nu mi-am dat seama. Pensulă de pudră. Îi vin și curăț. Vedeți, asta e bine să testați produsele și să aveți mare grijă cu ele. Pentru că sunt super mega pigmentate. Însă, așa știți că merită. Pentru că ăsta o să vă ajungă mult și bine dacă îl folosiți numai pentru voi. Să aveți extra magare, mare, mare, mare grijă cu blushul acesta, pentru că este super mega pigmentat. Iar am aplicat o tonă, însă este în regulă, rezolvăm la final. Întotdeauna după ce îmi termin de făcut machiajul feței, înainte să trec la machiajul ochilor, dacă vreau ca machiajul să reziste mai mult timp, vin cu un spray de fixare. De data aceasta vreau să-l folosesc pe acesta de la Dermacol, care mi l-am cumpărat din Praga. Longwear Makeup Fixing Spray, Fresh Filling și Long Lasting. Îmi place foarte mult, are un miros plăcut. Și atenție, când vreți să vă dați cu el, nu vorbiți că vă dați și în gură. Așa. Să trecem mai departe. Mamă, dar ce roșie sunt. Să știți că în realitate nu arată chiar atât de intens blush-ul, însă în funcție de cum bate lumina pe cameră se vede mai intens de atât. Dar așa cum zic și am zis-o și atunci cu blush-ul de la Fenty, grijă mare pentru că este foarte, foarte pigmentat. Și acum, să trecem la machiajul ochilor. Pentru machiajul ochilor am niște jucării noi pe care două dintre ele nu le-ați văzut nici măcar în haul, pentru că nu au apucat să intre în haul, o să urmeze. Dar mi-am cumpărat de la Melchior, au lansat ei niște nuanțe noi din fardurile acestea lor pastilă pentru toamnă. Și mi-am cumpărat și eu două nuanțe, stați să le scot afară pentru că din ambalaj nu o să le vedeți. Sunt foarte asemănătoare, dar însă atunci când le folosiți sunt totuși diferite. Aceste două nuanțe le am și nu știu dacă vedeți, în funcție de cum bate lumina, sunt un pic diferite totuși. Pe aceasta am folosit-o deja, pe aceasta încă nu. Așa arată, aceasta este nuanța Rainforest și cealaltă este Mystical. Aceasta mi se pare că seamănă foarte mult, care am folosit-o, Rainforest. Mi se pare că seamănă foarte mult aplicată pe ochi cu Blue Brown de la MAC. Iar astăzi vreau să folosesc nuanța Mystical să vedem exact cum stă treaba. Mi-a place foarte mult să iau în special pastilele astea micuțe și asta pentru că eu am niște palete din acelea de la ei magnetice. Stai că mi-e cald și transpir. Am niște palete magnetice și mi le pun acolo și în plus o pastilă din aceea mare este atât de mare încât nu reușesc să termin. Așa că hai să ne apucăm de treabă, să pun asta la loc, să nu fac pe aici prostii. Așa cum v-am mai zis, nuanțele acestea și în special fardurile care sunt cu glitter și așa, îmi place să le aplic cu degetele. Așa că șervețele avem, pentru că le-am folosit mai înainte să mă tot șterg pe mâini. Venim. Aceasta mi se pare că dă un pic așa mai spre mov. Așa arată pe mână. Vedeți ce se vede așa în partea asta de aici, dă așa mai spre mov. Și hai să vedem aplicat pe pleoape. Nu vă faceți griji dacă marginile nu vă ies egale, pentru că nici nu au cum să, nu aveți cum să blenduiți foarte bine cu degetele. Asta să vă duc un pic mai aproape. Să mă duc și mai aproape ca să vedeți. Ia uitați. Pe margine nu aveți cum să blenduiți încât să vă iasă marginile egale, dar prima dată eu așa fac. Aplic cu degetele până ajung la intensitatea pe care mi-o doresc. Și după aceea venim și blenduim și marginile. Deci arată absolut superb! Sunt toată murdară pe deget, dar vedeți
Ce reflexii mișto are, are și movuliu în el, are și verde și un albastru și arată bestial. Și așa arată pentru că nu este gata, dar mă șterg pe deget. Uite, și degetul mi-a rămas pe tot. Așa, m-am șters pe deget, vin cu o pensulă, vin cu o pensulă din aceasta pufoasă și estompez marginile. Eu nu am vrut să urc foarte sus cu fardul, dacă voi vreți puteți să urcați mai sus și este foarte ușor de lucrat cu el. Uitați numai, blenduiți bine marginile și sunteți gata. Mamă, de ce intens se vede pe cameră? Mi se pare că pe cameră se vede și mai intens decât se vede în realitate. Chiar nu mă așteptam să fie atât de mișto nuanță, pentru că în ambalaj nu, neatingând-o, n-am pipăit-o, n-am testat-o, mi se părea că seamănă foarte tare cu cealaltă, însă cealaltă nuanță e mai spre, are mai mult verde, maro, negru, nuanțe așa mai închise și acesta dă foarte mult spre vișiniu. Deci este o culoare perfectă pentru toamnă. Pe pleoapa de jos nu am pus. Pe pleoapa de jos nu am pus și nici nu vreau să pun nimic. Acolo o să rămână așa gol. Dar stați așa. Mi-a picat puțin fard pe sub ochi. Însă, dacă aveți grijă să setați bine zona de sub ochi, chiar dacă vă cade fardul, veniți cu o pensulă curată și ștergeți. Și eu, cum am multă pudră, este ok. Chiar nu-mi place cum arată. Mi se pare că se potrivește foarte bine și arată foarte bine cu blașul, deși chiar nu a fost așa intenționat să se potrivească chiar atât de bine, fără să-mi dau seama. Hai să trecem mai departe. Mai am un fard lichid de la NYX pe care vi l-am arătat. Când l-am cumpărat, văzusem la cineva că a spus că e un dup după Fenty Gloss Bomb. Bine, nu nuanța aceasta, ci nuanța aceea icy care o mai aveau. Și nu înțeleg de ce, de fiecare dată când... Cred că de data asta chiar aveam un fir de păr. Aici, în zona nasului, întotdeauna mă mănâncă după ce mă machiez. Și am impresia că am fire de păr și uneori chiar așa, spuneam că văzusem la cineva că nuanța aceea este un dup. M-am dus să caut nuanța aceea în magazin. N-am găsit-o, dar am găsit-o pe aceasta și mi s-a părut foarte mișto. Este o nuanță de șampanie văzut din ambalaj, se numește Highly Lychee, însă în momentul în care este aplicată, să știți că are tot felul de reflexii și îmi place foarte mult. O să aplic foarte puțin în colțul intern și puțin pe linia genelor de jos. Nu pot să mă uit în viewfinder, trebuie să mă uit în oglindă. Vreau să o las să se usuce puțin. Și după aceea să vin și să o blenduiesc pentru că este prea intens, dar o las să se usuce. Pentru că după aceea se poate lucra și mai ușor cu ea. Dacă o aplicam pe toată pleoapa, atunci o estompam înainte să se usuce, dar așa că aplic doar în colțul intern. Nu am nevoie. Ia uitați cât de bine arată. Arată mai bine la ochiul acesta, că aici a rămas mai puțin produs. Dar o să vedeți voi după ce se usucă, arată genial. Și îmi place că iluminează atât de frumos colțul intern, ceva incredibil. Și are tot felul de reflexii. Așa, las puțin să se usuce și mai lucrez după aceea acolo. Ce-mi place. Blașul este un pic cam intens totuși, dar trecem peste. Așa este când ești heavy-handed, cum ar zice englezii, adică pui mult. Hai să trecem mai departe la buze. Și
Ce mai am produse pe care vreau să le mai testez împreună cu voi, o să le pun deoparte și o să mai facem, dacă vă place și vouă acest gen de clip, o să mai facem un Get Ready With Me în care o să testăm și produsele acelea. Le pun deoparte ca să știu ce am testat cu voi și ce n-am testat cu voi și vedem după aceea. Să trecem la buze până se usucă în zona ochilor. Mi-am luat niște creioane de buze de la Essence. Soft Precise Lip Pencil. Am 3 nuanțe diferite, dar în același timp foarte asemănătoare. Uitându-mă așa pe cameră se vede mult mai bine diferența dintre ele. În realitate nu se vede așa diferența dintre ele. Acesta de sus este mai închis și mai spre roșiatic. Cel din mijloc pare un pic mai nude. Și cel de jos o combinație dintre cele două. Cel de sus este numărul 03, cel de mijloc mai nude 402 și cel de jos 203. Și aș vrea să îl testez pe... Hai să-l testăm pe acesta de sus, care este numărul 03. Le-am văzut în magazin, mi s-au părut la un preț foarte bun, cred că au fost 9,90 lei, dacă bine țin minte. Și am zis că hai să le testez, pentru că toată lumea lăuda creioanele lor. Mie îmi plac, dacă e să vă recomand un creion de buze, pe ăsta încă nu știu dacă pot să vi recomand, pentru că l-am folosit o singură dată. Dacă e să vă recomand niște creioane de buze, vă recomand cele de la Melchior, deci eu am aici nuanță mărun, atât mai am în el. Bine, am de rezervă cumpărat deja. Dar sunt foarte faine, sunt cremoase și se poate lucra cu ele. Însă nu sunt exagerat de cremoase încât să se consume foarte repede, dar nu sunt nici tare încât să nu pot să trasez cu ele. Dar hai să vedem. Pe buze are, pare așa mai, nu este nuanța care căutam eu. Pe buze e o nuanță așa mai de teracotă și nu asta vroiam, eu vroiam un nude. Eu vroiam un nude, dar facem să fie bine. Așa arată pe buze. Este un pic mai maro, dar un maro spre caramel cumva. Eu mă așteptam să fie un nude-nude. Dar lucrăm imediat la el. Acum vin cu nuanța mea preferată de maro, cu mărun. Îmi place foarte mult să o folosesc pentru acel efect de ombră, dar să și conturez frumos linia buzelor și uneori mai depășesc, dar să nu zic ce vreau. Aș putea chiar să las machiajul așa, dar nu vreau, pentru că o să mai testăm împreună și acest ruj care este absolut demențial. Ia uitați-vă voi, numai ce frumos este modelul acesta. Este o siluetă de femeie, modelul de pe ruj. Este un ruj de la L'Oreal, Color Rich, nu mai știu să vorbesc. Nude Intense, numărul 171, Nu Confident. Îl găsiți la DM. Și este superb. Ia uitați ce frumoasă formă are și rujul în sine. Este superb. Arată foarte bine și întotdeauna după ce vin cu rujul, îl aplic, vin înapoi cu creionul maro ca să mai estompez acolo unde simt că ar mai trebui. Foarte frumos arată, îmi place super mult. Acum, să trecem înapoi la zona ochilor.
S-a uscat fardul și îmi place să vin cu o pensulă din această așa mai plată, să omogenizez puțin marginile și să știți că se lucrează bine, adică se șterge doar, să spun așa, surplusul. Și acum să trecem la ochi, propriu zis. Am tot văzut pe TikTok rimelurile acestea și toată lumea m-a nebunit cu rimelurile de la Essence cu Lash Princess. Și am zis că ok, musai, după nu știu câți ani în care peste tot era mare nebunie, să le testez și eu. Prima dată l-am luat pe acesta verde pentru că toată lumea zicea cât este de mișto cel verde, pune focus pe el, așa, care este false lash effect, după care le-am cumpărat și pe celelalte trei. În total sunt 5, dar nu am cumpărat varianta waterproof care nu-mi place. Cel verde este super mega fain, îmi place că rezistă toată ziua și îmi place că nu se transferă deloc. Astea la alte trei, de asemenea, îmi plac foarte mult, dar singura problemă care o am eu cu ele și le-am testat de mai multe ori este că se transferă. Mă trezesc, ba sub sprâncene, ba pe aici pe jos, cam un pic de mascara. Nu știu să vă spun exact de ce, pentru că le folosesc fix în același fel, probabil din cauza formulei, nu știu care este faza, dar astăzi vreau să le testez pe acestea două împreună cu voi. Dar nu înainte de a-mi aplica baza aceasta de la Evelyn 8 în 1, este un set de gene, dar mi-am place să-l folosesc ca și bază pentru rimel. Să vedeți voi acum. Nu știu dacă se vede pe voi la voi la cameră, dar am cinele albe. Aplic întotdeauna produsul pe genele de sus și pe genele de jos. Acum vin cu rimelul. Prima oară îl folosesc pe acesta Sculpted Volume, adică move-ul acesta. Îmi place foarte mult periuța. Are o formă interesantă. Ce am observat eu este că atunci când folosesc serul acesta de gene, indiferent ce mascara pun, efectul este mult, mult mai fain, mai plin, rezultatele sunt mult mai evidente. Ia uitați, așa arată genele mele cu un singur strat. Și aș putea liniștită să le las așa, însă pentru că se transferă am să vin cu mascara aceasta verde, menta aceasta, ca să periuța la ea arată așa, ca să fiu sigură că nu se transferă pe parcursul zilei. Chiar că au efect de gene false și cu mascara aceasta vin și pe genele de jos pentru că știu că nu mi se transferă pe parcursul zilei. Dacă vă murdăriți de mascara pe genele de jos sau oriunde pe piele, nu vă faceți griji, lăsați-o să se usuce. Nu umblați în locul respectiv până nu s-a uscat. Ia uitați ce diferență este între ochiul acesta și celălalt. Gata, hai că mi-am făcut sprâncenele în afara camerei pentru că altfel am fi stat aici până mâine. Și m-am dat cu mascara și la celălalt ochi, mi-am disfăcut părul și sunt pregătită să vă spun părerea mea despre lucrul meu de astăzi. În special despre BB cream-ul acesta de la
Borian, pe care desigur că l-am pus așa bine că nu-l găsesc. În primul și în primul rând, nuanța este un pic mai rece față de ce aș fi preferat eu. Se vede o diferență între gât și între față. Fața pare cu un subton rece și gâtul cu un subton cald. Acesta are un pic mai mult green el și nu pot să spun neapărat că îmi place. Prefer produsele cu subton cald sau cu un subton neutru pentru că mă avantajează mai mult având în vedere că eu am subton cald al pielii. Machiajul ochilor îmi place foarte mult, deci vreau să spun produsul ăsta m-a cucerit. Mystical se numește nuanța. Este un mini eyeshadow refill. Puteți să vă luați fie astea și să vi le țineți voi într-o paletă care o aveți, fie dacă vă cumpărați 6 din câte știu eu, primiți o paletă gratuit. Nu știu dacă 6 din astea mici, dacă la astea mici se dau, dar la cele mari 100% se dau. Deci despre asta nu pot să vă spun nimic pentru că îmi place foarte mult, adică nu am nimic negativ de spus. Blush-ul este de vis, dar atenție la capitan. Nu faceți prostiile pe care le fac eu. Asta este ideea, să vin și să testez în locul vostru și să vă spun dacă merită sau nu. Asta merită 100% să vi-l cumpărați, dar atenție, v-am zis, puțin câte puțin. Fardul acesta îmi place super mult, l-am testat deja de câteva ori și știu că face o treabă bună. Mascara îmi plac foarte mult, toate patru îmi plac, dar v-am zis, singurul minus pe care l-au, cel puțin la mine, în rest, ca și cum rezistă, cum arată pe gene, genele sunt superbe. Nu pot să le reproșez decât că se transferă pe parcursul zilei acestea trei, ăsta în cazul în care vă interesează. Rujul este absolut superb și creionul. Creioanele astea sunt foarte faine, dar nu a fost nuanța pe care o așteptam eu astăzi, adică pe care o vroiam. Vroiam o nuanță un pic mai potorită, mai nude, dar l-am făcut să lucreze bine. Ăsta deja este pe terminate, din păcate, dar îl ador. Sprâncenele mi le-am făcut cu carioca aceasta de la NYX. Nu îmi place. BB cream-ul, pe lângă faptul că nu-mi place nuanța, care, na, până la urmă asta am primit, asta am testat-o, pot să mă duc eu să-mi caut o altă nuanță, dar ce mă deranjează cel mai mult și nu știu dacă poate nu s-a combinat bine cu produsele pe care le-am aplicat eu pe dedesubt sau trebuie să-l mai testez, însă pentru prima aplicare, nu-mi place. Nu știu dacă vedeți aici o zonă nasului. Eu întotdeauna, dacă un fond de ten nu-mi este bun, sau un produs nu-mi este bun, am probleme în zona nasului. Aici s-a strâns foarte urât și nu arată bine. Vedeți? De mai de aproape se vede că și pe bărbie nu e... Nu e ce trebuie. Pe restul feței, da, e ok. Să vă dau înapoi mai departe. Pe restul feței pot să spun că e ok, dar nu. Zona aceasta de aici nu prea am probleme în general, dar v-am zis, eu îmi dau seama dacă un produs nu mi este bun sau nu e compatibil cu tenul meu în momentul în care am aici probleme în jurul nasului și cu acesta am. Astea două chiar îmi plac foarte mult. Eu zic că a ieșit o treabă bună combinate, poate pentru un ten mai deschis decât al meu ar fi fost suficient nuanța medium, nu mai trebuie aplicat și cealaltă nuanță, nu știu cum s-ar comporta ca și pudre și nici nu știu dacă am să le folosesc ca și pudre, mi se pare că fac o treabă bună ca și pudră de contur și prefer să le las așa. Iar pudra aceasta îmi place super mega mult, am testat-o cu mai multe fonduri de ten și cu toate s-a comportat foarte bine. Și ce să vă mai zic, îmi place și spray-ul acesta de fixare de la Dermacol. În cazul în care vă deranjează mirosul produse, nu vi-l recomand pentru că are un miros. Dispare în momentul în care, după ce l-ai pulverizat, în câteva secunde se dispersează mirosul, nu se mai simte, dar când îl pulverizați se simte pe ten și dacă nu vă place sau aveți probleme cu parfumul produse, nu vă recomand să-l luați pe acesta. Și cred că cam atât. Astea au fost produsele pe care le-am testat astăzi cu voi. Sunt foarte curioasă să-mi ziceți vouă cum vi se pare machiajul. Vedeți acum că este tot machiajul feței gata, machiajul ochilor, fardurile, rujul și toate astea nu mai pare atât de intens, nici blush-ul.
Dacă nu sunteți sigure cât este de intens sau nu este, lăsați-l așa eventual cum l-ați aplicat, iar la final, după ce v-ați făcut tot machiajul și sunteți gata, atunci mai veniți și mai vedeți dacă vreți să mai lucrați la el sau nu, sau cum este. Mie chiar îmi place foarte mult nuanța aceasta de blush, o să fie perfectă pentru toamnă, abia aștept să, toamnă-iarnă, abia aștept să mă mai joc cu ea. Sunt curioasă dacă voi aveți blush-urile acestea și ce nuanțe mai aveți de la ei. Sincer, eu m-aș duce și mi le-aș cumpăra pe toate sau dacă ar fi lansat o paletă, mi-ar fi plăcut pentru că mi-ar fi fost mult mai utilă la salon decât să am nu știu câte mini-uri, dar oricum îmi place super mega mult și vi le recomand. Prețul este de 90 de lei dacă nu mă înșel. Da, acesta a fost lucrul meu de astăzi. Asta am avut eu să vă arăt și să mă joc cu voi, să vă joc în compania voastră. Sper că v-a făcut plăcere. Să-mi ziceți dacă vreți să mai testăm și alte produse, dacă ați văzut ceva astăzi și ați vrea să vorbesc mai în detaliu despre unul dintre ele. Ce v-am zis, aș fi vrut să testez, dar desigur că am uitat trioul acesta și mai am un anticearcăn de la Make It All Better. Nu știu ce firmă este. A, tot de la Viva la Diva. Mai am și anticearcănul acesta, dar tot așa m-am pus și mi-am setat zona și am uitat, așa arată anticearcănul. Dacă vreți să fac și cu acestea un Get Ready With Me sau să le testăm împreună, să-mi spuneți, pentru că mai am aici niște produse. Și sunt foarte curioasă dacă voi aveți BB cream-ul acesta. Eu nu... Trebuie să mă mai joc cu el, dar... Nu place aici, în zona asta, nu e ce trebuie pentru mine, dar o să-l mai testez și o să vin să vă spun părerea mea după ce îl mai testez de câteva ori, ca să nu fiu nașpa și să zic de la început că nu-mi place deloc. Da. Mulțumesc frumos pentru vizionare, eu și dobleacul meu vă salutăm și vă mulțumim frumos că ați fost alături de noi și ați rezistat atâta timp și ne vedem data viitoare.